Trebuie să spargem. Da, hai că e provocare de viteză. Acum, dă-i, dați-i. Dați-i acum. Gabi, ia vioara aia, că acum se pune. A plecat să vezi ce bătaie dau lui Gabi. Hai, bravo, hai, ne-am făcut, hai. Acum se pune dublu tot, spargeți-l, acum e momentul că se pune dublu tot. Să fac 100 de flotări, mamă, sper să nu fac 100 de flotări, că mă omoară, să moară înainte de cântare, mi-a toată energia, bă. Nu mai pot să cânt. Bine, Richard. Te pup, Marian, Simona, vă pup. Bine, bă. Bine, bă, Cipri, bă. Vezi că ți-am dat follow, Cipri. Bine, Simona. Să nu-l mai aud pe fraierul ăsta. Hai să-l ajungem, să-l întrecem. Alin, Șarpe, te pup, Șarpe. Cipri, Rici, Tom, Marian, Alex, Moni, Simo, Bogdan și Alin Șarpe, vă pup. To place. Ia mă, ia să te aud ce zici. Roxana, love you, Roxana, mulțumesc pentru tot. Lena, Janina, Atila, thank you, Lena. Roxana. Vă pup. Știu că râde și el acum. Și nu-i nevoie să dea poleu, că îl distrugem fără. Băi, ce te distrugi tu, mă, buschetarule, bă? Let's go, avans. In the ending it takes. Nu, noi trebuie să avem. Avans. Tap, îngeraș, tap. Hai, mă, să-l spargem, mă, ca să-i luăm victoriile, că uite, are 16 victorii consecutive, mă. Măcar asta. Vezi că ți-am dat, Cipri, vezi că ți-am dat follow. Top 1 îl pun pe spate, numai să-l batem pe fraierul ăsta. Trebuie să-l batem neapărat, să știe cine e șeful lui. Că din cauza mea are TikTok. Eu l-am făcut să aibă TikTok. Dacă nu eram eu, n-avea TikTok. Face orice. Ce, mă? Ce îmi zice, bă? Am zis love you, nu am zis nimic. Love you, firea aia dracului. Dar dacă te bat, te duci, baby meu, te duci în piscină, să știi dacă îți pierzi. Și frumos te duci. Să nu pierzi, că dacă pierzi îngeraș și filmează și te postează, dar și cum te duci? Hai, mă, să vă mai avem 25 de secunde, hai să ne apropiem. Angels in the ending. Please, let's game. TikTok univers de la mare. Baby. Baby. Simona, hai, așa. Janina, let's go. Să apropie, îngeraș, să apropie. Te iubesc, Simona. Hai. 10 Angels. secunde, hai, 10 secunde. Now. Hai. Now, Angels, now, no. Nu! Nu, Gerajul, nu. Raluca, nu s-a pus de la Raluca. Raluca. Aoleu, câte win-uri ai! Ce făceam în Geraj? Ia uite, bă,